Societatea Horticultura continuă lucrările de întreținere a parcului civic, dar și lucrările de cosire pentru a ține vegetația sub control. Continuăm lucrările de întreținere a parcului civic pe măsură ce ne permit condițiile meteo. Astăzi, colegii noștri au fost prezenți în parc unde au desmușuroit și au plivit trandafirii, lucrări începute săptămâna trecută. Pentru a ne asigura că trandafirii se vor dezvolta armonios, este important să realizăm aceste lucrări atunci când temperaturile au depășit limita de îngheț, după ce plantele intră în vegetație. În paralel, continuăm lucrările de cosire în parc începute în urmă cu 2 săptămâni pentru a ține vegetația sub control. Vă reamintim că la finalul anului trecut, Primăria Timișoara a respins recepția proiectului de modernizare a parcului civic din cauza că executantul nu a refăcut lucrările neconforme. Printre neregulile constatate s-au numărat material dendrologic uscat, alei cu probleme de planeitate, ce favorizează băltirea apei, bănci și stâlpi montați necorespunzător și altele. Ulterior, în 17 ianuarie 2024, parcul a fost preluat de Horticultura, intervențiile urmând a fi suportate din garanția de bună execuție reținută de Primăria Timișoara de la executant, transmit reprezentanții societății Horticultura.